Am revenit, doamnelor și domnilor, pentru ultima parte a emisiunii Bucovina Retrospectiv. În platou se află invitatul permanent al emisiunii, domnul Tiberiu Avram, redactor șef la Monitorul de Suceava. Două chestiuni legate de PSD. Dragnea și Oprea au semnat protocolul, cooperare la locale și fără primari aleși în două tururi. S-a rezolvat problema cu modul de alegere al primarului? Dacă, din punctul de vedere, cred că s-a rezolvat. Nu cred că o să mai... Adică cred că o să rămână așa, într-un singur tur. Tur. Nu e chiar sănătos, dar... Nu e chiar sănătos, dar... Pentru partidele mari? Bun, nu e... Nu știu cine, Dragnea dar spunea noi că aveau, ar să crea un precedent și aici sunt de acord. Nu, Tăriceanu spunea. Tăriceanu. Un precedent periculos. Adică sunt de acord, bă, dar câteva înainte de alegeri. Dar următor ar trebui modificate da, din prima. Și PSD-ul a zis, suntem de acord, dar la alegeri următoare. Da. Adică modifici dinainte, știi, nu, cu așa trezești cu două luni înainte de sau cu luni de alegeri. Da. Ce mai pot face liberalii care doresc totuși să aibă o majoritate în Parlamentul României, chiar dacă oarecum... Să facă o campanie electorală bună și să-și convingă alegătorii și pe cei nehotărâți să-i convingă că merită să câștige voturile. Asta e soluția, da? Atâta le-a mai rămas de făcut. Atâta le-a mai rămas, nu? În zona asta să-și concentreze eforturile și mai puțin... Pentru că în momentul de față nu mai au ce face dacă ne referim la legea asta prin care ei doreau alegerea primarilor în două tururi de scrutin. Este an electoral. După ce anul trecut au fost de acord cu ea. Da? Decizii prea mari, decizii prea foarte importante nu sunt pe agenda parlamentarilor. Nu, deci ce pot face acum să-și convingă? Politica guvernamentală. Dar nu mai ales că văd că ai selectat o știre următoare din PSD Buzău. Da. Care, uite, e un mod de a-ți convinge electoratul. Deci în PSD Buzău ai selectat-o că... Că membrii aceleași familii afară din Consiliul Local și din Parlament. Da? Adică PSD Buzău nu va mai susține la alegerile din acest an membrii aceleași familii pe listele de la Consiliul Local sau la alegerile parlamentare. Nu vor mai avea susținere nici membrii ai familiilor care activează la partide diferite. Aici n-am înțeles așa. PSD va elimina dintre candidați, foarte interesant asta, și pe aceia care au firme care se află în relații contractuale cu Consiliul Județean sau cu primările, pentru a elimina astfel orice fel de suspiciune sau problemă. Da. Aici? Da, bun, foarte bine. Bun, asta cu... Bun, dar poți, dacă ești ales, poți suspenda activitatea, să te suspenzi din... Da, de ce să nu elimini de la început? Adică, uite, candidează ăla care a făcut afaceri cu primăria. Da, nu. Mi se pare foarte bună decizia. Bun, asta n-am înțeles-o cu membrii familiilor care activează la diferite partide. Adică dacă soția e soțul la PSD și soțul soției respectivului la alt partid... Care e problema? Care treaba lor. Cumva... Casnică, da? Se rezolve acasă. Aici cumva, nu, aici cumva e partidul unic. Bă, ori la PSD, ori nu există. Nu există alt partid. Da? Păi, sau unul din noi face politică. Da? Unul din soți să facă politică. Da? Păi așa, soțul, la alt partid nu ai voie, cu mine în partid nu ai voie, ai voie, ai partid, dar nu ai... Nu ai voie, dar n-ai voie să fii pe... Deliberativ, da. În Consiliul Local sau pe alegerile listele parlamentare amândoi, da? Oare PSD-ul Central adoptă asemenea decizie, agrează? Păi nu cred că ar trebui... Domnul Dragnea, cum? Domnul Ponta, soția la Bruxelles. Merge. Da. El de acum e retras din, din administrație. Deci nu are funcții administrative. Da, PSD Buzău spune că nu vor mai susține nici la legile parlamentare pe cei care candidează. Deci cum era Daciana Sârbu și Victor Ponta, n-ai voie să fii parlamentar. Cine renunță la statutul de parlamentar? Păi știi treaba lor. Hai să mai poți grijă. Comisia Europeană are prognoze optimiste pentru România, dar vede și un risc major. Legea despre care ai mai vorbit cu câteva emisiuni în urmă, legea dării în plată. Deci vorbește despre o creștere economică, iar spre bucuria domnului Ponta, de 4,2%. Grație, să dea Dumnezeu. Grație creșterii salariale și relaxării fiscale. Deci domnul Ponta... Deci a ceea ce a făcut domnul Ponta. Da. Grație măsurilor luate de domnul Ponta. Da. Da, bun, asta cu un risc major... Ea se va bucura că este laudat în afară și criticat acasă. Un risc major. De ce legea dar în plată risc major? Ce evident, banchere. Băncile au făcut un lobby, trebuie să fie risc major. Iar vorbim despre
niște deontologi, ca să nu spunem că și, da, și site-ul... Nu, da, da, chestia e că legea asta creează. E în curs de modificare, da? Pentru că erau acolo, într-adevăr, erau niște, ce a recunoscut și inițiatorul ei, da, erau niște chestii care nu erau clare. Legea e făcută tocmai scopul de a proteja persoana fizică. O persoană care face un credit pentru o locuință nu poate plăti pe de locuință, da? Da. Dar modul cum era formulată legea se putea aplica și în cazul dezvoltatorilor imobiliari, care locuiau să facă, luau bani să facă sute de apartamente, da, nu le ieșea afacere, dădeau, puneau cheile la apartamente făcute sau nefăcute de la bancă. Da? Legea mi se pare, repet, foarte bună pentru că își asumă riscul și banca și omul. Da. Până acum numai omul era singurul care își asuma riscul. Banca nu își asumă niciodată niciun fel de risc. Da? Acum că o să piardă băncile niște bani, da? Da. Totuși. Oricine trebuie să piardă. De ce să nu piardă numai cetățeanul? Lasă că mai piardă și băncile. Da, un ultim subiect pe care l-am selectat la nivel național, un sondaj care arată, ultimul sondaj a apărut, PSD și PNL iau partea leului, ce fac restul partidelor, e vorba de, deja, de atmosfera de alegeri. Mă rog, un studiu realizat de CIADO. Nu știu, n-am mai auzit despre. Da, bun, interesant. Ce mi-a atras atenție la studiul ăsta? Faptul că 40% dintre români spun hotărât nu se prezintă la vot. 40%. 9,47% spun că nu știu. Da. Da? Doar 50,4% afirmă categoric să prezintă la vot. Da? Puțin? Mult puțin? Bun, mi se par puțin, adică 50%. Na. Da. Cu cine ați votat? PSD plus UNPR 36,42, PNL 35,45, vezi, e lupta strânsă. ALDE 4,57, alții 23,56. Aici alții, mi se pare mult, 23 și niciun partid nu a trecut peste 5%, în fine. Bun, am reținut că pe Moldova, da? Moldova plus Dobrogea. Dobrogea. Arată comparativ cu studiul făcut în 2016, când în decembrie 2015, pardon, și în februarie 2016. În decembrie 2015, 49,9% se prezentau la vot. Da. În februarie a scăzut cu 1%, 48,9%. Da. Da? Așa. Cu cine ați votat? În decembrie, PSD plus UNPR 38,6%. În februarie, 39,6%. Se regăsește procentul. Deci, se regăsește procentul celor care... Poate erau, votau cu... Poate erau, votau cu ceilalți, cu PNL-ul. Mai ales că PNL 33,6% avea în decembrie, iar acum februarie 32%. Un punct și ceva. Da. 1,6%. Da, e probabil cei care nu votează... Da. Uite, au plecat. Astfel, dacă scade participarea la vot... Au de câștigat totuși partidele mari. Da, mai avem 5-10 minute pentru știrile locale. Monitorul de Suceava, judecătorii îi obligă pe procurorii DNA Suceava să dea o soluție în dosarul comisarului șef Ioan Crap până cel mai târziu pe 31 mai 2016. Mai rar asemenea, eu știu, titluri, asemenea inițiative ca să fie și procurorii DNA cumva obligați sau să aibă termen. Da, e un titlu care, nu știu, că a surprins, au fost multe persoane care ne-au întrebat, domnule, dar se poate face ceva? Da. Da, într-un fel găsesc normal o astfel de decizie, pentru că în cazul domnului Crap s-a început o cercetare, nu știu, anul trecut, acum doi ani, nici mai știu. Un an și ceva. Da? Și, bun, faptul că a fost pus că cercetat penal, el a pierdut niște drepturi, inclusiv funcția de de șef al inspectoratului. Da? Fapta de care era acuzat nu era extraordinar de complicată, de complexă, să spunem. Da? Și ar fi trebuit, și părerea mea, ca totuși să fie soluționat dosarul. Dosarul cum poate fi soluționat? Trimitere în judecată sau netrimitere în judecată? Da. Da? Și e absolut normal ca, ziceam, ca judecătorii să dea o astfel de soluție, pentru că, indiferent cine e persoana, da? Da. Pentru că să stai totuși o perioadă lungă de timp într-un stres, pentru că e un stres psihic. Și în situația domnului Crap. Și în situația, că a pierdut niște, și domnul Crap și alții au pierdut niște, nu privilegii, niște
avantaj, da? Și dacă spun avantaj sau privilegie, ca și cum nu l-ar fi meritat, poate, sau haideți și niște drepturi, drepturi care beneficiau, beneficiau în momentul respectiv. Dar, repet, oricare ar fi persoana, atâta timp cât ești acuzat de o faptă de un an, doi ani, și dosarul ar fi trebuit să ajungă în instanță, există un disconfort psihic. Clar. Dar, domnule, trimite dosarul, instanța să stabilească. Da. E vinovat, e nevinovat, da? Deci? Da, domnule, deci mi se pare o premieră, în sensul că poate nu mai fi fost lucrul genul ăsta, n-am mai scris, nu s-a mai auzit cel puțin, da? Dar mi se pare o atitudine firească, adică nu poți ține pe cineva la nesfârșit sau ani în șir cu în stand-by, cum să spune, știi? Bă. Că doar până la urma urmei nu înseamnă că a greșit fatal, în fond și la urma urmei. Au fost niște sesizări, au fost niște informații. Bun, dar indiferent, atâta timp cât... Da, fatal exist, pentru DNA, să spun. Da, exista timpul fizic, părerea mea, la... Da. Ținând cont de fapta de care exista timpul fizic să facă dosarul, să finalizeze. Da. Protestul pașnic al forestierilor suceveni a degenerat într-o luptă corp la corp cu forțele de ordine. Oarecum forestierii au obținut cam ce au vrut, dar totuși o leacă de forță. Da, bun. Bine, probabil a fost. Deci oamenii au protestat pașnic de la direcția silvică, s-au plimbat prin tot orașul, s-au întors când au ajuns acolo. Domnule, aveau un perimetru clar stabilit. Din perimetru sau... au fost niște îmbrânceli. Bun, au fost niște îmbrânceli până la urmă. O luptă corp la corp. Din fericire, na. Mm-hmm. Și din fericire, de cât înțeleg, mai zici tu. Nu ajută, totuși. Nu-i ajută, da? Organizatorii au fost amendați și așa mai departe. Până la urma urmei, e normal să-și ceară drepturile. Nu, normal. Acum, nu vreau să iau partea nimănui. Da, la momente de asta, după ce mășeluit, ai strigat, obosit, așa, e suficient o scânteie de asta. Da. Te împingi unul sau spune, dă-te mai încolo, nu știu ce, și imediat te sare țandra și uite de unde iese. Vorbim acum despre o altă manifestație, e vorba de mitingul de la Câmpul Lung Moldovenesc. Se mișcă țara. Țara de sus. Se mișcă. Mitingul a fost pentru susținerea părtii de schi. Susținerea finalizării părtii de schi. Da. Părtii de schi care e finalizată în proporție de 80%. 80%, da. Și ar fi una dintre, nu știu, cele mai frumoase părtii de schi din țara asta. Sau tocmai aici e problema. Da. S-ar putea tocmai aici e problema. Faptul că ar fi una dintre cele mai frumoase părtii, dacă nu cea mai frumoasă părtii. Și... Are și lungimea, vreo 12 km. Da. Cineva ar pierde niște clienți. Și aici ce grupuri de interese sunt, știi? Da. Bun, oamenii au protestat, au susținut. Crezi că vor câștiga? Vor obține ceva? Câmpul Lungene sau ce? Nu numai Câmpul Lungene. E normal să lași investiția, mai ales că sunt utilaje. Sunt utilaje care încep să degradeze, sunt utilaje destul de scumpe. Și e normal să lași investiția în stadiul în care e. Și eu sunt convins că a fost finalizat. Poate nu trebuia, mă rog, a început-o cine nu trebuia, poate. Dar judecând după asta, am cheltuit atâția bani totuși. Statul român. A început-o cine nu trebuia? Probabil, politic judecând. Nu judecăm noi. A început-o cine nu trebuia. Adică, acum a fost problema aia după ce s-a schimbat guvernarea, că erau niște bani alocați care nu mai au fost la investiții, a intrat și primăria a primit ca datorii, s-a încărcat cu ei. Da. În fine, e puțin mai complicat din punct de vedere contabilicesc. Problema e că o astfel de investiție din care s-a făcut 80%, care ar însemna pentru Câmpul Lung o gură de oxigen, ar însemna dezvoltarea orașului. Da. Luăm prin analogie gura humorului. Da. Bun, gura humorului numai pârtia. Da. Pârtia și, toate celelalte. Da. Dar ăsta e un început, poate fi și la Câmpul Lung. Da. Ai pârtia, drumuri de acces spre Rarău, așa, pârtia tot acolo, în zonă. Deci poate fi un început pentru relansarea economică a orașului, știi? Da. Dar, între timp, cât se discută, finalizarea pârtii schi, mai încoace, mai spre șes, primăria Dolhasca vrea referendum pentru revenirea orașului la statutul de comună.
Adică? Mi se pare normal. Da? De ce? Adică mi se pare normal. Sau e de, doar un subiect de campanie electorală acum, pre-campanie? Nu cred că e... Bun, la, chat-uri, la noi s-au făcut chat-uri. Zic din punct de vedere financiar, adică poți accesa fonduri structurale mai importante dacă ești declarat ești oraș. Da. Bun, acum bun, că s-au pierdut niște bani, poate mai ușor de accesat bani pentru, pentru dezvoltare rurală. Rurală. Da. Da, erau da, și mai ușor de accesat. Da. Dar aici e vorba de taxele care se plătesc. Taxele care au crescut foarte mult. Mm-hmm. Da? Iar mă uit dacă zicem că au crescut taxele cu 15-20 lei, na, știi? Da, dar pentru... pentru mulți oameni de la sat, 15-20 lei înseamnă foarte mulți bani. Da. Sau înseamnă foarte, înseamnă bani. Da, înseamnă sume considerabile. Au fost făcute în anii 90 și 90 sau 2000 chiar, 2000, parcă. 2000. 2000. După 2000. Da. Știi cum ziceau satele Lucozmâncă, orașul Lucozmâncă, da, 2004. Da? Era tot o chestie legat de Uniunea Europeană, că trebuia da, să avem, nu știu, trebuia să avem ca orașe. Să... Era heirupul pentru preaderare, da? În perioada da. De preaderare. Dar, pe de altă parte, o condiție ca o localitate să fie oraș, să mă rog, o condiție, există niște condiții ca o localitate să fie oraș. Una dintre ele ar fi inclusiv cea legată de canalizare. Canalizare, da. Da? Da, trebuie da, să aibă cât? Da. 70-80% dintre... Păi atunci am obținut și bani pentru... Da, dar hai să vedem câte din actuale orașe da. Îndeplinesc astăzi condiția asta de da. 70-80% să aibă din da. Locuințe să aibă canalizare. Da. Da. Deci, zic, ținând cont de oamenii ăștia da. N-au avut, au avut mai, multe, mai multe dezavantaje, părerea mea, de la... Da. Pentru că n-au venit odată cu acest statut de oraș, n-au venit și, eu știu, investitori, nu s-au deschis fabrici, uzine nu, iar și așa noi, mai departe. Cei care economic, nu cred că... Da, iar noi, cei care suntem pe vechi, rămâne tot. Dolhasca, mi spune e oraș. Greu, a, Mileșăuț. Să... Mileșăuț. Mileșăuț. Greu să, greu să mă obișnuiesc că sunt oraș, știi? Da. Da. Un ultim subiect, cinematograful modern are site, începând de ieri, o săptămână întreagă se discute despre acest site. Da, e, bun, aici a greșit viceprimarul Harșovski, care a spus că site-ul a costat atâta. Știi? Și nu era sigur, dar în fin. Ce mai? Bun, ulterior s-a, chiar domnia sa s-a interesat, totuși, jurnaliștii păreau contrariați. De ce? Da? După conferința de presă. Păi, oameni buni, cât costă site-ul ăla? Că am pus, am anunțat un preț. Și am nebunit. Nu, el a spus... 12 oameni au rămas El a spus siderați. Că site-ul a costat atât, cât vreo 18.000 de euro sau... Nu, 80.000 de lei. Noi, 800 de milioane. Da. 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 Evident că nu poate să costă un site atât. Da. Da. E vorba... Bun, dar nici nu poți să spui despre site-ul respectiv, acum da, că nu vezi că e de 200-300 de lei. Nu, da, nu știu, există site-uri, bun, acum sunt chestii da, exagerate, da, dar da, există site-uri care cumperi platforma, baza platform, aia da, cu 200-300 lei, bun. Da. Nu știu dacă 200-300, în fine, hai le cumperi da, cu 200-300, da, de acolo trebuie să-l dezvolți. Da. Da, deci nu, e platforma, adică baza pe care lucrezi. E da, un schelet, da. Da. Viceprimarul Arșopse a greșit grav pentru că a spus site-ul a costat. Site-ul, site-ul n-a costat, n-avea cum să coste suma asta. Da. Da? E vorba de un angrenaj. Noi am făcut, mă rog, am luat, am tocat mărunt așa. E vorba începând cu lucruri de astea, gen de aplicații, de protecții. Spre exemplu, da, nu dau un exemplu care l-am îndemânat tuturor, ce da, am noastră care nu suntem specialiști, da? Alimentare curent e ca un fel de triplu de ăsta imens, care are și sursă de protecție. Da? Au fost achiziționate cu 60 milioane bucată. Da, legal. Bun, da, e vârful de gamă. Puteau fi achiziționate da, cu 30, cu 40. Da. Acum au luat vârful de gamă. O fi bine, o fi rău, părerile pot fi împărțite. Da, da? Dar zic că sunt multe chestii, vorba de tot ce a fost în spatele site-ului ăsta, toate, toate da, chestiile astea. Da. Eu dacă aș avea ceva de reproșat, da, ar fi faptul că nici până astăzi, da, domeniul pe care funcționează site-ul cinematografului nu-i cinemamodern.ro. Ne-am interesat, domeniul e liber. Da. Da? În loc să ai un domeniu complicat, da? Deci de, în loc să apară www.cinemamodern.ro apar, nu știu cum trebuie să cauți. Cinema modern social, dar nu știu cum. Nu, nu e mai complicat. E, dar da, nu, deci domeniul, a, deci ne-am domeniu, interesat. Da, de, da. Deci domeniul cinemamodern.ro da, e liber. Da?
Poate deci, fi era liber, era liber ieri. Acum. Da? Poate l-a luat careva. Da? Îl, poate îl vinde primărie. Da, dar deci asta e aș reproșa eu pentru că bă, dacă faci totuși așa câte, da? Da. Bun, au mai existat discuții a faptul că Manopera pare cam mare. Da. Da? Bun, unii IT-și spun că e în regulă, alții spun că nu e în regulă. Da? Cei de la universitate spuneau că ar lua mai mulți bani pentru mentenanță și pentru... De la universitatea noastră, de specialiștii zic, de acolo. Părerile sunt părțite. Părerea mea totuși ar fi trebuit... Deci, aici ce se întâmplă? Am înțeles că firma respectivă care a făcut site-ul, mă rog, și cu toate utilajele, să spunem, toate aparatura care în spate, ea a făcut și astea pentru bilete cu... Da? Da. Ce acolo? Da? Alea, tot ce țin de bilete și de calculatoare în cadrul cinemaului, trebuia corelat cu cei pe site. Da? Da. Trebuiau corelate datele, programe. Da. Știi? Dacă lua altă firmă, ar fi trebuit să vorbească cu ăștia, să le coreleze, să... Așa. Dar așa a trezit suspiciunile. De-aia zic, în mod normal, trebuia să fie mai ieftină plata asta. Da. Bun, aici acum supărările sunt împărțite. Da. Cei de la universitate spun că ar fi luat mai mult, alții spun că ar fi luat mai puțin. S-a zis, eu ce am de reproșat și reproșez în continuare, faptul că, uite, îmi pare că n-am notat, e o denumire lungă la, la site-ul ăsta. www.cinevamodern.ro, simplu ca bună ziua. Da. Și nimănui nu a trecut prin cap să... Păi, hai să vedem, e liber domeniul ăsta? Poate de acum, poate te va tură, poate de acum o să caut din nou. Să modifice. Dacă mai găsesc. Da, mulțumesc pentru participare. Cu multă plăcere. Atât pentru astăzi, doamnelor și domnilor. Rămâneți cu Bucovina TV, cu știrile Bucovina TV prezentate de Oana Cocoș. Numai bine!